Hello, hello! Bine veniți sau revenit pe canalul meu de YouTube. În acest video ți-am pregătit etalarea zilnică pentru duminică 9 mai. Hai să vedem pentru ziua de duminică 9 mai, ziua Uniunii Europene, dar și ziua în care Venus, planeta iubirii, a emoțiilor, a sentimentelor, dar și a banilor și a siguranței materiale, intră în semnul comunicativ și agitat al gemenilor, ce mesaje ne rezervă cărțile de tarot pe partea de dragoste, sănătate, bani, carieră, situație financiară. Interesant, aici sunt niște cărți care se repetă. În primul rând, optul de emoții, optul de cupe. A mai apărut fix în această poziție și joi, pe 29 aprilie. Și în urmare, aici, pe partea de dragoste, s-ar putea să se repete niște teme, niște lucruri, niște conversații sau să reapară niște oameni cu care ați mai avut de-a face și joia trecută. Iar pe partea de carieră avem aici Nouăle de Săbii, o carte care a mai ieșit în etalarea zilnică pe 24 aprilie, dar atunci energia era pe partea de dragoste. Acum energia se mută aici pe partea de carieră. Dar hai să le luăm pe rând. În primul rând, pe partea de dragoste, acest 8 de emoții vorbește despre nevoia de a pleca dintr-o situație, nevoia de a vă detașa, de a vă elibera și de a vă îndepărta, atât emoțional cât și fizic, de o situație, de o persoană, de o conversație. Gândiți-vă foarte atent la ce s-a întâmplat în viața voastră emoțională pe 29 aprilie. Pentru că astăzi este momentul să revizitați, să reveniți asupra celor discuții, asupra celor persoane, asupra celor probleme, asupra acelei situații de viață cu care v-ați mai confruntat deja cu puțin timp în urmă. Pentru aceia dintre voi care pe 29 aprilie ați terminat o relație sau ați pus pe pauză o relație, astăzi 8 de cupe, 8 de emoții, vine cu nevoia de a revizita această decizie. Ce s-a întâmplat între timp? S-au îmbunătățit lucrurile? Ați văzut o schimbare la voi, la cealaltă persoană? Puteți să mai dați o șansă acestei relații sau nu? Pentru o parte dintre voi s-ar putea să vă dați seama că e mai bine pe cont propriu decât în relația nefericită în care erați. În acest caz, 8-ul de cupe vine și vă confirmă acest lucru. Pentru o parte dintre voi e posibil ca partenerul sau partenera voastră, după ce i-ați dat acest semnal de alarmă, după ce i-ați arătat că sunteți dispuși să vă îndepărtați, sunteți dispuși să vă continuați drumul de unul sau una singură, să vedeți că fostul partener sau parteneră a luat măsurile necesare și vă urmează. Aici mare atenție! Puteți să mai dați încă o șansă acestei relații doar dacă cealaltă persoană este dispusă să vă urmeze pe voi în această nouă direcție, nu dacă voi trebuie să vă întoarceți la o situație toxică, la o relație toxică, la cum era înainte. Pentru că e clar că acel cum era înainte pe voi v-a nemulțumit, nu era suficient pentru voi. Voi ați luat-o deja pe altă cale, pe altă traiectorie și aici este datoria celelalte persoane să vă ajungă din urmă. Dacă cealaltă persoană nu e în stare să vă ajungă din urmă, asta ei e problema lor, voi aveți un viitor mult prea strălucit în față. Pentru cei singuri, acest 8 de emoții, 8 de cupe ne vorbește despre nevoia de independență, nevoia de a învăța să fiți fericiți pe cont propriu. Pentru că dacă voi vă căutați un partener sau parteneră și porniți pe acest drum cu un sentiment de lipsă, cu nevoia de a completa un gol în viața voastră, nu o să găsiți ceea ce vă doriți. Dar dacă învățați să fiți fericiți pe cont propriu, dacă reușiți să vă acoperiți toate nevoile emoționale voi înșivă, atunci veți găsi pe acest drum, pe acest traseu, o persoană la fel de realizată ca și voi, o persoană care poate să vă completeze, care poate să meargă alături de voi, umăr la umăr, pas la pas, pe un nivel de egalitate.
Nu căutați o persoană care să vă umple niște goluri, ci o persoană care să vă inspire. Pentru că în această direcție veți găsi ceea ce aveți nevoie. Pe partea de sănătate avem aici Arcana Majoră Soarele, cartea care în tarot este strâns legată de Zodia Leului și cea mai pozitivă Arcană Majoră din toată suita de tarot. Aici Soarele ne arată că lucrurile merg într-o direcție foarte, foarte pozitivă pe partea de sănătate pentru voi. Pentru cei care aveți niște probleme cronice de sănătate, lucrurile se îmbunătățesc astăzi. Pentru cei care nu aveți mari probleme de sănătate, lucrurile merg tot din bine în mai bine. Aici cu Soarele vreau să vă atrag atenție pentru cei care știți că aveți probleme cu vitamina D, că aveți deficiențe de calciu sau de vitamina D3, ar fi bine să faceți niște analize, să vedeți dacă aveți nevoie să luați niște suplimente în această direcție, să vă consultați medicul, specialistul, pentru că aici Soarele ne poate vorbi și despre mici probleme, mici carențe în această direcție. Pentru toată lumea, încercați astăzi să petreceți puțin timp în aer liber, la soare, bucurați-vă de lumina vindecătoare a soarelui, pentru că aici lucrurile merg spre bine. Pentru cei care începeți astăzi un tratament sau care trebuie să mergeți astăzi la medic, la analize sau să vă supuneți unor intervenții, mai mari sau mai mici, lucrurile par foarte bine aspectate și aici cu soarele, vindecarea, procesul de recuperare o să fie mai scurt și mai ușor decât vă așteptați. Și rezultatele în urma acestui tratament, terapie sau intervenție vor fi foarte, foarte benefice pentru voi. Pe partea de afaceri, bani, carieră, avem aici nouăle de voci. Sunt niște probleme care nu vă lasă să dormiți. Aveți niște coșmaruri, aveți niște griji, mai mult sau mai puțin fondate, cu privire la situația voastră financiară. Din păcate, în această zi de duminică, oricum nu o să puteți să faceți mare lucru. Prin urmare, sfatul ar fi aici cu nouăle de voci să analizați foarte atent situația și să vă faceți un plan. Pentru că vocile stabile sunt din suita de aer, din suita intelectuală, din suita de gânduri. Și dacă tot aveți aceste gânduri negre care nu vă dau pace, măcar folosiți-vă de acest timp în care oricum nu vă puteți gândi la altceva, ca să vă faceți un plan de acțiune, să vă faceți niște scenarii. Faceți-vă și scenariile negativiste, dar și scenariile optimiste. Pentru că atunci când vă gândiți și la cel mai bun și la cel mai rău lucru care ar putea să iasă din această situație care vă pune pe gânduri, o să reușiți să vă dați seama că probabil adevărul, probabil realitatea va fi undeva la mijloc. Și speranța mea este că în acest fel o să reușiți să vă mai calmați și să vă bucurați totuși de această zi de weekend, pentru că dacă vă lăsați cuprinși pe de-a întregul de această energie negativistă, riscați să vă petreceți ultima zi din acest weekend frământându-vă pentru niște lucruri pe care oricum nu aveți cum să le influențați astăzi. Nu vă mai faceți scenarii apocaliptice, nu vă mai gândiți doar la ce e mai rău, pentru că aici aveți tendința să vedeți lucrurile mai nasol decât sunt în realitate. Și atunci când vă simțiți copleșiți de aceste gânduri, de aceste emoții negative, amintiți-vă să respirați adânc de 3 ori, încercați să vă calmați, încercați să vă gândiți la altceva, pentru că oricum astăzi nu aveți cum să influențați situația. Pentru o parte dintre voi s-ar putea ca această schimbare a lui Venus din Taur, din zodia materialistică în care se simte foarte bine, se simte la ea acasă, în zodia Gemeni, într-o zodie foarte mentală, cu foarte multă activitate, cu foarte multe gânduri, să fie ceea ce vă creează toată această agitație interioară, toată această agitație mentală, pentru că nu puteți să vă opriți gândurile, vă tot gândiți cum să faceți, ce să faceți, unde să mutați banii, cum să faceți rost de niște fonduri în plus, cum să vă împărțiți salariul. Oricum, astăzi nu este momentul în care mai puteți să influențați ceva, așteptați până mâine și profitați de această ultimă zi de weekend ca să vă relaxați. Pentru că astfel, dacă reușiți să vă odihniți, să vă reîncărcați bateriile, începând de mâine o să puteți să
reintrați în săptămâna de lucru începând de luni cu o viziune mai echilibrată și o să puteți să luați deciziile optime pentru voi. Și înainte să finalizăm această etalare, vreau să vă scot și un card de înțelepciune, un mesaj suplimentar de la aceste cărți, oracol pentru toată lumea, pentru ziua de duminică 9 mai. Hai să vedem, mesajul suplimentar de la aceste cărți, oracol, este următorul. Sunt o persoană pozitivă. Dacă mă focalizez pe ceea ce nu vreau, voi primi mai multe astfel de lucruri. Susțin cu tărie doar binele în viață. Un mesaj foarte frumos, care vine și completează perfect această etalare. Dacă vă canalizați pe soare, pe această energie pozitivă care vă luminează toată viața, o să atrageți mai multe experiențe pozitive în viața voastră. Pe partea de dragoste, e la latitudinea voastră ce vreți să atrageți. Pe partea de sănătate, clar o să atrageți lucruri pozitive. Pe partea de bani, de afaceri, de carieră, aici tendința este într-o zonă mai negativă, dar această carte oracol vă readuce aminte că este în puterea voastră să hotărâți pe ce vreți să vă canalizați atenția. Este în puterea voastră să hotărâți ce vreți să atrageți în viața voastră. Experiențe pozitive, experiențe negative sau vă lăsați la mâna sorții și ciofi-ofi. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Ne vedem și mâine. Pa, pa!